Bună, sunt Virgil Titarenco și vă urez încă o dată bun venit pe pagina Evanghelia. A trecut destul de mult timp de când am postat ultimul clip, aproape o lună, și îmi cer scuze pentru faptul că am făcut o pauză atât de lungă. Evident, există justificările de rigoare, au fost sărbătorile de iarnă și alte lucruri și aș vrea să fac o recapitulare, o scurtă recapitulare a ceea ce am discutat data trecută. Am pornit încercând să descoperim ce înseamnă Evanghelia, ce înseamnă Evangelion. Și am început să descoperim că fiecare dintre noi, indiferent de cultura noastră, indiferent de originea noastră, indiferent de vârsta noastră, indiferent de credința noastră, indiferent de ce educație avem, din ce zona a lumii suntem, fiecare dintre noi, când ne gândim, dacă ne gândim vreodată la Dumnezeu, la această ființă, la această persoană, la această entitate care, să zicem că ar conduce, ar guverna, ar fi creat și guvernează Universul. Când ne gândim la această persoană, ne așteptăm în mod instinctual, fără prea multă explicație, ne așteptăm, ne dorim ca să aibă două trăsături în același timp. Ne dorim și ne așteptăm ca să fie drept, corect, cinstit, pe de o parte, și pe de altă parte să fie bun, milos, plin de dragoste, de compasiune, pe de altă parte. Și ne dorim ca aceste două trăsături să existe în el. Acum, dacă Dumnezeu ar fi să aibă aceste două calități pe care noi, oamenii, le dorim de la Dumnezeu, dreptate absolută și dragoste absolută, aceasta nu ar fi o problemă pentru Dumnezeu. Dar ar crea o foarte mare problemă pentru oricine ar intra în conflict cu Dumnezeu. Pentru că în momentul când există un conflict, dreptatea, justiția are o anumită direcție în care funcționează, iar dragostea, bunătatea, compasiunea, mila are o cu totul altă direcție în care funcționează. Ei bine, nevoia ca aceste două lucruri în Dumnezeu să funcționeze în același timp nu a putut fi realizată cu privire la noi oamenii care am creat acest conflict între noi și Dumnezeu. Deci, funcționarea acestor lucruri, acestor două calități nu a mai putut fi posibilă decât în contextul Evangheliei. Fără Evanghelie nu ar putea să existe și dreptatea lui Dumnezeu și bunătatea lui Dumnezeu în contact cu conflictul, cu răutatea, cu păcatul pe care l-am adus noi în ecuație. De aceea a fost
nevoie de Evanghelie. Evanghelia s-a născut din felul în care există Dumnezeu și din cauza ceea ce am făcut noi. Aș vrea să mai spun ceva. Ceea ce am pregătit pentru astăzi este, de fapt, un fel de mărturisire, un fel de confesiune. Vreau să vă spun că nu sunt naiv, să nu-mi dau seama că, în general, oamenii când aud de cuvântul sau de cuvântul, că mai puțini oameni înțeleg conceptul, majoritatea oamenilor sunt familiari cu cuvântul, dar nu cu conceptul de Evanghelie, au așa un fel de reacție mai mult sau mai puțin controversată, mai mult sau mai puțin stranie, o reacție de relativă respingere. Și un prim motiv pentru care oamenii au o astfel de atitudine este că atunci când aud de cuvântul Evanghelie își imaginează ceva vechi, arhaic, ceva ce oricum mai da-o nu prea poate fi asimilat, asociat cu modernitate, cu contemporaneitate. Deci dacă vrei să fii cool, dacă vrei să fii contemporan, să trăiești în realitatea în care trăim astăzi, Evanghelia este o chestie veche, arhaică și așa mai departe. Un alt motiv pentru care oamenii au așa o reacție de disconfort, de reținere, de jenă față de Evanghelie, este faptul că atunci când aud cuvântul ăsta, se gândesc, domnule, asta este o chestie religioasă, o chestie bisericească, religioasă, bisericească și, domnule, nu mă interesează, n-am treabă cu biserica, cu lucrurile astea, astea sunt niște lucruri așa bătrânești, bisericești, cu cruci, cu morminte, cu altare, cu tot felul de ritualuri, tradiții, nu mă interesează. Este o chestie religioasă. Un alt motiv este faptul că oamenii când aud de Evanghelie, când aud cuvântul Evanghelie, undeva în interiorul lor, în mintea lor, se aprinde un beculeț și se gândesc că lucrul ăsta este o chestie, este ceva ce mai devreme sau mai târziu îi va pune la colț, îi va mustra, îi va face de rușine, îi va face să se simtă neplăcut, judecați, criticați, așezați într-o boxă a acuzării. Și adevărul este că nimănui nu-i place să fie acuzat, să fie pus în boxa acuzării, să fie pus la stâlpul infamiei, să fie făcut de rușine. Da? Un alt motiv pentru care oamenilor nu le place Evanghelia, nu au așa o reținere, un mic dezgust, este pentru că au avut o experiență neplăcută cu cineva religios, cu biserica, cu creștinii, cu un preot, cu un predicator, și, domnule, experiența aceea le-a cam tăiat cheful și interesul pentru orice lucru care are de-a face cu biserica, așa cum spuneam înainte. Și această categorie de problemă poate fi foarte vastă. Sunt oameni care au o opinie neplăcută vis-a-vis de creștinism, de istoria creștinismului, de relele pe care le-au făcut creștinii de-a lungul istoriei și bisericile și așa mai departe.
Alții au o experiență mai contemporană, cunosc creștini sau, știu, oameni religioși sau credincioși dintr-o biserică, dintr-o tradiție sau alta și s-au lămurit ei cam cine sunt oamenii ăștia și nu au niciun fel de interes să mai aibă de-a face cu nimic ce e legat de oamenii aceștia. Un alt motiv pentru care oamenii au un anumit dezgust, un anumit disconfort față de când aud de cuvântul Evanghelie, este faptul că ei o asociază cu ceva în general anti-intelectual, subintelectual, semidoct, anti-științific, dacă vreți. Hai să nu zicem, să nu folosim expresia aceea comunistă obscurantist, pentru că nu știu câți oameni înțeleg expresia de obscurantist. Dar, în orice caz, oamenii se gândesc că Evanghelia este o chestie care nu prea poți să o pui în același, în același coș cu știința și mai devreme sau mai târziu nu prea ești intelectual, nu prea ești un om care îmbrățișește știința dacă te interesează Evanghelia. Un alt motiv pentru care oamenii resping sau au disconfort față de Evanghelie este faptul că atunci când aud expresia aceasta, undeva în mintea lor, fie că au avut o experiență în trecut, fie că au auzit, dar își imaginează Evanghelia ca fiind ceva activistic, prozelitistic, poate chiar, știu eu, semi-politic. Cineva vrea să te ia într-o tabără. Când auzi Evanghelia, evangelizare, cineva vrea să te convertească, să te tragă, să te aducă, să te apuce, să te bage, să te încartiruiască, să te înregimenteze, să te facă al lui, al lor și așa mai departe. Și oamenii nu vor să fie luați cu japca, să fie aduși, să fie manipulați, să fie, știu eu, ceva de genul acesta. Nimănui nu-i place. Nimănui nu-i place să îi se întâmple așa ceva sau să fie considerat un fel de pion, de individ adus, știu eu, făcut adept și așa mai departe. Ce aș vrea să vă spun? Am listat, am vorbit până aici despre 1, 2, 3, 4, 5, 6 motive. Vă asigur că sunt multe altele. Și aș putea să vorbesc și mai mult despre ele. Dar despre aceste 6, aș vrea să vă asigur că cu mâna pe inimă că nu sunt niciunul dintre ele, nu este de fapt corect și nu este adevărat. Vă spun din capul locului că nu este timpul aici să argumentezi și să demonstrezi fiecare dintre ele de ce nu este adevărată, dar vă asigur că am posibilitatea să o fac și e posibil ca undeva într-un viitor să putem să discutăm mai pe larg despre fiecare dintre ele, dar vreau să vă asigur că Evanghelia nu este arhaică și nu este veche, pentru că dacă este să citești și să vezi ce înseamnă din Sfânta Scriptură, descoperi că apariția ei, că nașterea ei, că momentul când a început să existe, a fost undeva într-un loc, undeva unde nu există timp. Și, Biblia în limba română numește acel spațiu, acea realitate veșnicie sau eternitate. Dar nu există timp, de aceea spune că Evanghelia este veche sau contemporană sau modernă sau arhaică, nu face sens. Nu are sens, pentru că Evanghelia nu a apărut în timp, ci a apărut undeva unde nu există timp.
Apoi am spus că nu aparține unei biserici. Am spus mai înainte că oamenii se gândesc că Evanghelia Domnului e așa o carte groasă, cu zăvoare, cu... Nu, dragii mei, Evanghelia nu a fost scrisă de biserică, Evanghelia nu a fost inițiată de biserică, nu aparține niciunei religii. Evanghelia aparține lui Dumnezeu, nu aparține niciunei religii. Nici o religie nu poate spune, Dumnezeu, ea a adus Evanghelia, ea a născut Evanghelia, ea a început Evanghelia, ea a inițiat-o. Nimeni nu poate să spună asta. Evanghelia, dacă veți vedea, nu încearcă să mustre pe nimeni, nu încearcă să condamne pe nimeni, nu încearcă să pedepsească pe nimeni, nu încearcă să pună pe nimeni la stâlpul infamiei. Da, e adevărat că sub o anumită formă se pune problema că de aceea e veste bună, se pune problema că există o veste rea, că există o situație neplăcută, că există o anumită problemă pe care omul se pare că o are cu Dumnezeu, dar Evanghelia nu vine să spună lucrul acesta de dragul de a te pune la colț, de a te pune la zidul, la stâlpul infamiei. Nu, dimpotrivă, ci ea vrea să-ți ofere această idee fantastică că nu mai există, că există posibilitatea să nu se mai vorbească despre problema aceea în viața ta sau în viața mea. De sub nicio... Am mai discutat despre religie și tradiții religioase. E posibil, toți oamenii, fiecare dintre noi, și empatizez și simpatizez cu toți cei care au avut experiențe neplăcute cu creștinii, cu bisericile, cu tradițiile religioase și așa mai departe. Dar așa cum am spus, Evanghelia n-are nimic de a face cu asta. N-are absolut nimic de a face cu asta. Este foarte adevărat și este, mă rog, trist că creștinii, că biserici, că prelați, clerici, preoți, predicatori, cine vreți dumneavoastră, trăiesc sau nu fac ceea ce spun și așa mai departe. Este regretabil, dar n-are nicio importanță, n-are nicio legătură cu Evanghelia. Evanghelia nu are nicio vină din cauza aceasta. Nu îi se poate reproșa Evangheliei faptul că o grămadă de oameni, de creștini de-a lungul istoriei au trăit așa cum au trăit. Tot la fel, da, sunt foarte mulți oameni mulți creștini care când deschid gura e bine să pleci, că n-au nici cel mai bun simț intelectual, nu au niciun fel de respect față de logică, de rațiune, de inteligența oamenilor, bat câmpii, vorbesc prostii, vorbesc aiurea, vorbesc platitudini. E foarte adevărat. Dar din nou, nu e de vină Evanghelia pentru chestia asta? La fel, sunt foarte mulți oameni care au transformat misiunea, viața lor creștină într-un fel de campanie, de activism, de prozelitism, de tot ce vreți dumneavoastră, dar, din nou, nu e de vină Evanghelia. De fapt, chiar vă provoc, dacă vă veți uita în viața lui Isus Hristos, omul care a adus Evanghelia pe planeta asta, dacă o veți citi, vă provoc să o citiți și să vedeți că niciodată omul acesta, pentru că a fost om, printre altele, niciodată nu a intrat cu bocanci, nu a dat buzna în viața nimănui. Nu a venit la nimeni cu, măi, nu vrei să vii la noi, nu vrei să te faci ca mine? Absolut niciodată. Și poate vom mai vorbi despre asta, dar este extraordinar de interesant să vezi că Iisus Hristos niciodată n-a făcut asta. De aceea, aș vrea să închei într-o notă relativ pozitivă. Vreau să spun, așa cum spune unul dintre primii mari gânditori ai creștinilor, Pavel, care a fost apostol,
care a spus într-o scrisoare, el a scris o scrisoare unei biserici din Roma și la începutul scrisorii le spune acelor prietenei săi din acea biserică, le spune: măi, oameni buni, mă simt dator și la cei care sunt evrei și la cei care sunt greci, la oricine mă simt dator. Pentru că există acest fapt, mă simt dator să le aduc, să le vestesc, să le spun despre Evanghelie, pentru că este o veste bună. Dacă Evanghelia este o veste bună și dacă oamenii au o problemă nerezolvată cu Dumnezeu, cu siguranță că dacă tu știi cum ei și-o pot rezolva problema aceea, cu siguranță că te vei simți dator să le-o spui. Și exact la fel aceleași cuvinte folosește Pavel când spune: Domnule, eu mă simt dator să duc, să spun despre lucrul acesta și la evrei și la romani și la greci și la unii și la alții, și spune mai departe: pentru că mie nu mi este rușine de Evanghelia lui Hristos. Nu mi este rușine. Ăsta este cuvântul în locul acela. Nu mă simt, nu mi-e rușine de Evanghelie. Nu e ceva de care să-mi fie jenă. De ce? Spune el tot acolo, pentru că este puterea, dunamos, ăsta e cuvântul folosit de Pavel acolo, de unde avem noi cuvântul dinamită sau dinam, este dunamos, este puterea, este energia lui Dumnezeu pentru mântuirea, pentru soteros, mântuirea, un alt concept destul de greu de înțeles de unii, pentru mântuirea fiecăruia care crede. Întâi a evreului și apoi a grecului, și pentru că în ea este descoperită o dreptate pe care o dă Dumnezeu prin credință. Și citează dintr-o carte din Vechiul Testament, din Habacuc, așa cum este scris: cel neprihănit va trăi prin credință. Nu mi este rușine de Evanghelia lui Hristos. Și v-am dat în clipul acesta câteva motive pentru care oamenii au o atitudine relativ de disconfort față de Evanghelie, dar care efectiv nu sunt valide, și de aceea nu mi-e rușine, nu simt niciun motiv nici măcar să scuz Evanghelia, pentru că niciunul dintre aceste motive nu se aplică la ea. Sper să ne întâlnim și data viitoare. Da? Ok.